de Tankio. Aici, deci o să reușim să facem singurei pe cum propriu. Da. Nu se mai prea asta pentru că am un lag când filmez câteodată și scuzați-mă pentru că nu am filmat de mult. N-am posibilitatea, zicem așa, să filmez mare lag. Așa. Încercăm să spargem pula asta uriașă. După cum vedeți, s-a făcut upgrade la acest joculeț. S-au făcut mai multe upgrade-uri. Negru, fundalul și asta mai mare. Chestii. Da. Bine. Na, să vedem dacă putem. Asta s-a regenerat. Ce bagi de mine? Nu știu că s-a regenerat asta. Dau cont. Ei. Buie. Asta, știu că e invisibilă asta. E invisibilă. Yeah. GG. Nu băgați asta în seamă. N-a fost nimic. Important. Doar nu interesează cineva. Cum vedeți, avem o luptă strânsă cu virgani, așa cum se ia. Asta spate noi. Cum totul este al nostru. Virgania, cred că vreți să ori. Uitați-vă că câteodată zici că încep să stea Africa. Îmi plăcea mie când eram mic, îmi plăcea să zic Africa. Nu știu de ce, dar așa îi mă moară, nu! Oh my god! No! No, pot! Cred! Ai, să reîncepem. Băgați-mă, Virginia. Nu? Nu, din nou. Și dați-mă așa, mă număr. Nu-mi place să ricoșez. Deja bani. Așa, nu? Să avem atacul foarte tare. Dacă avem atac mare, atunci putem să omorăm pe aia, pe virgani. Și nu e ciudată pe aia. Yeah! GG! GG, băieți, un glonț! Un glonț ultimate am tras în noi. Hai, încă un level. Mi trebuie doar un level. Chiar prea mult un level singur. Un micuț. Să sperăm la micuț. Așa, micuț, puțin, sfert de level. Cred că din atac, cred că o să ne dea din. Nu pot să cred. Yeah! GG, băieții! Aoleu, avem o ruptă incorectă. Prea mulți pe mine. Nu, din nou! Nu pot să cred. E așa. 30 de puncte deja, bă. GG, băieți. 40. Sunt curios la 40 până la cât urcă. Fac. Facem. 50. Hai, să avem puțin. 50. Hai odată. Sparge-te în pisici. Deci dați cât mai mult, cel puțin mai ia și rezistă așa de mult. Da, mă. Nu mă fura. Mă fură ăștia. Nu mă furată. Ostru. Ce pe ăștia. Yeah! Iarăși suntem buni. Like my mom, it's here. Right, suntem noi.
Rețirări. Hell Legend. Nu. Încă o dată. Mie îmi place joculețul ăsta și mai postăm foarte multe episoade. Deocamdată suntem doar la al doilea episod în această serie de tank.io. Dar o să postăm multe videoclipuri și să nu credeți că m-am luat după Musmu. Am postat episodul cu tank.io mai rapid decât el, deci nu m-am luat nicio privință după el. M-am jucat unele jocuri care le postează și el, unele mi-au plăcut, unele nu. De exemplu, Ceapa. Copa. Mie mi-a plăcut jocul, dar m-am zis pentru că vreau să mi să alte jocuri care să le filmez și Deci, chestiile astea, că n-aveți spațiu și cea mai enervantă chestie, că n-ai spațiu pe telefon. Parcă la 30 nu mai putem mări iarăși. Nu. Du-te și te bucă. Sub calță sage. Arminela sau cum te-ai pifurina. Hai un bit. Du-te și te bucă sub sage. Nu pot. Hai, trage. Trage unul dintre ei. Nu mine, am zis într-unul dintre ei. Suntem pisici, facem așa. Atâta. Să facem acum. Level 23. Sună bine, decent. Aha, drăguț, hai, nu. Opa. Prea mult, prea puțin. Prea puțin. Că eu singur versus Virgi. GG. Nu. Tu la tine facem AVP dacă vreți. Nu poate mărâ nimeni. Mă pe el înainte. Nu. Pe mine. Hai cu trage asta. AVP-ul. Aoleu. Îmi trag unii. Îți bag joc de mine. Hai, nu mi-a crescut la level 30. Nu mai crește level. Hai, nu. Omoară-i să se ducă pe apă. Să nu mai fie aici. Omoară-i. Aoleu, tank. Acum trebuie să mor player ca să nu poate. Uite, vedeți unei zone cu multe puncte am luat deja. Deci, ce chestia nasol. Erau niște desene, Fulgenul Chin. Începea bucșă. Nasol. Să dai nasol. Uai, e nasol. E nasol. Cred că și eu o să am ăla. Nasol, da e nasol. Deci, da e natol, oai, ce natol asta. E natol, oai, what the fuck, rii. Bă, mai. Apoi iariși, când ai să fici. Bătaie. Cine câștigă? GG. Ziceți că asta e nu bun, dar dă așa mai greuț, dar dă furii mai mult.
4 gloanțe, mort. Aoleu. A, vine ăla cu prostia aia lui. Ce stă la rutul de nasol, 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 mai sunt. Nasol, mai sunteți. Fugiți de aici. Haide, fugi. Nu face doamna ta. Prea mulți, prea puțini. Prea puțini. Oba, fugi. Nu. Nasol. Peste tot. O să ne mai jucăm și jocurile ăștia. Poate o să ne trăiesc, o să postăm și slacker.io. Au, pleacă. Du-te și te pupă, că nu-mi place. Deci te duci să vă pupați-vă. Duceți-vă și pupați-vă. Duceți-vă și pupați-vă. Duceți-vă, plecați de aici, să-mi pună. Deși în cicilor. Cică și la ei vor să mă moară. Pe mine, nu pe ăsta. Ne simt porci. Oh, nu-i corect, boss! Nu-i corect! 2 pe 1! Nu-i corect! Nu este corect! Deci 2 pe 1! Adică 2 în pisici. Toate în pisici, mă. Aoleu, tot pe mine. Nu-i bine. Bă, eu puțin vreau să fugim de aici. Trebuie să fugim, să ne regenerăm. După, cum vedeți, am făcut vreo 3 luni, am făcut mult. Acum, level 34. Ați văzut cât point de mejurat? Ăla, că-l prind, îi mai dau un glonț. Moart. GG. Aoleu. Hai de mine. Cam atât cu acest episod. Eu am fost The Pro Gamer și ne mai vedem. Pa, pa!